Prietenul meu drag, iubite Pridamant, Alcandru vrăjitorul răstoarnă firii rostul. Palatul lui această cavernă, adăpostul în care bezna nopții el pururea păstrat. Iar dacă o pală rază cândva s-a strecurat, abia deluminează aceste locuri sumbre, atâta cât suporta duhurilor umbre. Oprește-te, căci lângă această stâncă a întins o cursă în care cade cutezătorul ins ce-ar îndrăzni să treacă. Oricât ți-ar fi de mare dorința de a-i vorbi, așteaptă să te cheme atunci când va pofti. Acum se apropie ora când zilnic se ivește, când ca să se preumble, el grota-și părăsește. Dorante, deși n-aștept prea multe, mă mistuie un foc. Cuprins de nerăbdare, nu am nădejde deloc, căci fiul meu, pricină de grea îngrijorare, fu alungat departe de crunta mea purtare și iată, pretutindeni de 10 ani îl cat. Din ochii mei făptura-i pe veci s-a îndepărtat. Eu, sub cuvânt că dânsul își permitea ca multe, i-am stăvilit avântul, silindu-l să mă asculte. Credeam că pedepsindu-l voi ști să-l îmblânzesc. Nimic nu obținut am decât să-l izgonesc. Vai, știu cât de greșită mi-a fost atunci purtarea. În față îl jicnisem, azi îi deplâng plecarea. O dragoste de tată mă scurm acum în piept. Nedrept am fost cu dânsul, să-mi pară rău e drept. Să-i dau de urmă lume, purtatul mi-am eu chinul pe Tage și pe Sena. Văzut am padul, Rinul și rătăcind pe drumuri de gânduri frământat, umblând să-i dau de urmă, nimica n-am aflat. Simți cu deznădejde că sunt strădanii vani și cât de mărginite-s puterile umane. Să curm aceste chinuri, la gânduri n-am mai stat și iadului de-a dreptul m-am dus să-i cer un sfat. Văzui pe toți mai mari științelor oculte, din care, după spus, ați Alcandru știe multe. Mi s-a vorbit de aceștia cum tu-mi vorbești de el. Dar nimenea durerea nu-mi potoli de fel. Infernul mut rămâne când cată să-mi răspundă, sau de cumva răspunde mai mult în griji mă afundă. Să nu crezi că Alcandru e om de rând cumva. Știința-i fără seamă nu-i dată altcuiva. Eu n-am să spun că dânsul stârnește focul, vântul, că mările răscoală, că zguduie pământul, că răzvrătește cerul și îl preschimbă noști, pe dușman alungându-i la mii și mii de poști, că ar putea cu o vorbă să mute bunăoară și stâncile și munții, că cerul coboară, că face să lucească pe ceruri 2 luni. Oh, nu! Căci n-ai nevoie de asemenea minuni, ci e de ajuns să afli că gândul ți-l citește, trecutul, viitorul și tot ce te privește. Din universul nostru nimic nu e străin și ca în cărți deschis el vede al tău destin. Nu prea venea nici mie să cred în toate acestea, dar din întâia clipă îmi cunoscut povestea și am ascultat din gură străină, uluit, iubiri păstrate în suflet, simțiri ce-am tăinuit. În van îmi dai nădejde, durerea mă răpune și grijile și truda. Ai vieții mele nori îmi schimbă viața întreagă în noapte fără zori. Eu știu că ori și cine l-a consultat vreodată, plecata de la dânsul cu inima împăcată. Să știi că ajutorul nu-i lucru de prisos. El să mă satisfacă e foarte bucuros și pot să spun că nu am dorință cât de mare să nu-mi acorde magul întreaga lui favoare. Mi-e soarta mult prea crudă să sper că s-ar schimba. Poți să năzui mai mult chiar. Oh, iată-l! Vine încoa. Privește-i mersul tânăr, dar fața lui cea gravă, ce a silit natura să-i fie blândă sclavă, n-a izbutit să scape din gheare de văleat decât doar nervi și oase ce un veac a descărnat. O, geniu al științii, a cărui veci savante minuni scot la iveală din tainice neante,
de-au fost cândva puterea și arta ta divină prea bune pentru mine, atunci te rog, alină și chinul unui tată adânc îndurerat, un vechi al meu prieten, de care strâns legat. Dorante, știu ce-l face să-mi iasă mie în cale. E fiul său pricina nefericirii sale. Ci nu-i așa, bătrâne, că fiul tău plecat ca o căință dreaptă te doare neîncetat? Că îndărădnicia-ți te duse prea departe, că el plecând de acasă te-a îndurerat de moarte, că tu regreți asprimea cu care l-ai gonit și că-ți în lumea întreagă feciorul ropsit. Profet al vremii noastre, cum știi tu toate cele? De ce să ascund pricina nenorocirii mele? Străin nu ți este faptul că am fost brutal, nedrept? Cunosc secretul groaznic ce-l port ascuns în piept. E adevărat, greșit am, dar pentru această vină atâtea chinuri vane, pedeapsă-mi sunt de plină. O, pune odată capăt părerilor de rău, dă sprijin bătrâneții, redăm pe fiul meu. Unde e ascuns? Și unde să merg mânat de dor? De-ar fi la capul lumii, mă vezi vedea cum zbor. Să sper. Pe căi vrăjite tu vei afla cu gândul tot ce ți-a ascunse cerul, deși ai plâns rugându-l. Feciorul-ți plin de viață și în cinste-l vei afla. Norocul îi se trage din izgonirea sa. De dragul lui Dorante voi dovedi eu. Iată, cu ochii tăi vedea vei izbânda-i minunată. În vrăji, începătorii cu stranii tămâieri spun vorbe neînțelese ce au, zic ei, putere ascunse și ard ierburi cu izuri aromate, lungind ceremonialul cu gesturi complicate. În fine, mascarade cu țel înșelător să înspăimânte omul ce crede în faima lor. Eu, cu bagheta în mână, voi fi cu mult mai tare. Te rog să pleci, Dorante, și, fără supărare, ca totul să se întâmple în taina cea mai mare. Eu nu am nicio taină pentru un prieten bun. Nu, la tot ce-mi cere eu știu să mă supun. Te aștept apoi la mine. Sătul de păguboase și urâte meserii, mânat de o soartă blândă, ajunge într-o zi până la Bordeaux și acolo găsește de îndată la un viteaz localnic îndrăgostit de o fată o slujbă mai ușoară, să-i fie emisar, și din această treabă câștigă avere iar. Ducând iubitii sale mesaje, Clindor știe naivului să-i stoarcă bani mulți cu dibăcie și din agent devine apoi rivalul său, căci prea frumoasa doamnă nu se lăsa prea greu. Și după ce vedea vei povestea de iubire, am să arăt în toată deplina-i strălucire și noua meserie ce are el acum. Durerea în clipa asta salină oarecum. Pe când umbla prin țară, el și-a ales alt nume și nu Clindor. Montania îi spune acum în lume. Vei auzi îndată că îi se zice așa: privește în tăcere și nu te înfricoșa. Poftim la mine în grotă. Vedea vei cum răsare o vrajă nouă, demnă de un scop atât de mare. De ce ai să vezi acum? Tu nu te îngrozi, dar numai după mine din grotă poți ieși. Altminteri, mor pe dată. Privește cum apare Clindor și apoi stăpânul, năluci înșelătoare. O zei,
Cum al meu suflet spre el își face drum. Ascultă ce vorbește. Nu-l tulbura acum. Stăpâne, faceți planuri? După atâtea glorii, o inimă vitează mai cere noi victorii. N-ați ostenit dușmanii să-i bateți în război? Aveți cumva nevoie mereu de lauri noi? Într-adevăr am planuri, dar nu știu încă bine pe cine întâi să-l spulber. Pe cine întâi? Pe cine? Să fie șahul acela sau marele mongol? Lăsați-i să trăiască, scutiți-i de pârjol. Au moartea lor vă poate aduce nemurire. Și apoi puteți în grabă să strângeți o oștire? Armată pentru mine? O, lași și trădător, și brațul meu ajunge pe dată să-i omor. Când numele mă răsună, cad zidurile toate, e lupta câștigată. Se prăbușesc armate, cunosc toți împărații curajul neînfrânt. Mânia-mi doar în parte și-a spus a-i cuvânt. De poruncesc odată, tu, strele ursitoare, usucă împărăție, oricât de înfloritoare. E tunul meu un trăsnet destin ai mei soldați. Cu pumnul culc în țărnă 1000 de bărbați. Cu o singură suflare dărâm a lor pornire. Și-ai totuși cu tezanța să-mi pomenești de o știre? Pe un al doilea Marte n-ai să întâlnești în drum. Cu o singură privire te voi ucide acum, netrebnice. Mi-e gândul la scumpa mea iubită și asta mă îmblânzește. Mânia-i potolită. Arcașul cu aripioare ce mângâie pe zei a alungat și moartea aflată în ochii mei. Și părăsit am chipul cel crud, setos de sânge ce arde și strivește, distruge și înfrânge. Gândind la ochii dragei și la puterea lor, mă simt frumos și gingaș. Mă simt fermecător. Orice vie cu putință, iar fața luminoasă, pe cât de cruntă fuse, pe atât de frumoasă. Și nu cred vreo femeie să fie așa de rea încât să vă refuze mereu favoarea sa. Să spun din nou, amice, să nu-ți ieși din fire. De vreau, inspir și groază, de vreau, inspir iubire. Și rând pe rând, de-mi place, strânesc pe drepte mei la toți bărbații groază. Iubire la femei. Pe când purtam pe chipul o frumusețe rară, aflară ele în mine o pradă prea ușoară. Când mă întâlneau pe stradă, cădeau ca în extaz. Mureau pe zi 1000, zărind al meu obraz. Prințese fără număr cereau o întâlnire, regine îndrăgostite cerșau a mea iubire. Negusa și regina Nipon în visul lor oftau la al meu nume cuprinse de amor. Din dragoste vreo 2 sultane în nebunire, iar alte 2 în grabă seraiu-și părăsire, încât sultanul însuși un timp m-a dușmănit. Această dușmănie socot că v-a cinstit. E bine, toate astea îmi stăvileau avântul și mă rețineau pornirea de-a cuceri pământul. De-al minte robosisem și capăt ca să-i pun, eu pe destin trimis-am la Jupiter să-i spun că aș vrea un leac să-mi dee care să stingă dorul femeilor aprinse ce îmi cerșau amorul. De nu! Mânia-mi zboară spre cer, zvârlind scântei, lui Șoe să-i răpească puterea peste zei, pe trăsnete să-l fac apoi stăpân pe Marte. De frica mea, deci, Joe n-a mai rămas deoparte și fără asta pe gânduri mi-a și făcut pe plac. De atunci, într-o clipă de vreau, frumos mă fac. Altfel, ce scrisorele ar fi căzut pe mine? Să nu primești bilete cumva de la oricine, afară doar de mine, ea ce spune. Haide zi.
că pentru inimi vrajă și groază știți a fi. Făgăduința voastră odată îndeplinită, nici o zeiță în ceruri n-ar fi mai fericită. Ascultă, știi, pe vremea de care îți vorbeam, zeițelor divine tot eu le porunceam. Să-ți povestesc acum o stranie întâmplare ce-a tulburat natura din cap până în picioare atunci ca niciodată. Deci, soarele într-o zi nu a mai fost în stare să poată răsări. Și acest vizibil astru, el zeul tuturora, zadarnic să-l anunțe, chema pe Aurora. N-a fost chip să o găsească pe mândra vestitoare și până în prânz rămasa deci ziua fără soare. Dar unde a luminii regină se afla? Îmi oferea iubirea chiar în odaia mea. Cât timp pierdut zadarnic și lacrimi risipite, căci inima-mi furece la multele ispite. Și tot ce cu iubirea ușoară a dobândit a fost să facă ziua precum i-am poruncit. Îmi amintesc acum și eu de toate acestea. Eram atunci în Mexic, unde am aflat povestea. Au plâns atunci persanii că zeul a pierit și împotriva voastră să murmuri au pornit. Aflai și eu de asta. Le hotăram Pierzania de nu aveam de lucru pe atunci în Pennsylvania. Și soli cu daruri multe acolo au soțit ca să-mi prezinte scuze. Și atunci m-am potolit. Frumoasă îndurarea când ești viteaz în viață. Privește, scump prieten, privește această față. Vei recunoaște o listă completă de virtuți. Din lumea de potrivnici, de mine abătuți, n-a mai rămas o spiță. Li țara părăsită. Orgoliu fu pricina că viața li sfârșită. Cei care aduc omagii la tot ce am mai bun pot să-și păstreze statul atunci când se supun. Să revenim acum la dragoste. Sosește. Acest rival sinistru mereu o însoțește. Plecați? Vezi, tinerelul, deși în fond e laș, când este în toane rele, devine chiar iabraș. Și mândru că se află cu această doamnă aici, e în stare să mă înfrunte și să-mi găsească price. Ar fi să-și cate moartea cu însăși mâna lui. Când sunt frumos, nu-mi place să facă rău nimănui. Vă părăsiți splendoarea, redeveniți teribil. Dar nu înțelegi că faptul acesta ar fi oribil? Eu nu pot fi teribil pe jumătate doar. Vrei să-l ucid pe dânsul și pe iubita-mi chiar? Cât timp sunt împreună, să stăm în așteptare. La fel ca vitejia, prudența vă e mare. Adraste o iubește, e nobil de pe aici. O, de așa mă paște un jalnic nenoroc. Suspin și sufăr groaznic și stau mereu în loc. Cu toate că mă scurm o dragoste adâncă, în marea mea iubire voi nu vă încredeți încă. O, domnul meu, eu nu știu de ce mă învinuiți. Pot inspira iubire și cred că mă iubiți. Prea limpede mi-ați spus-o în suspine arzătoare. Și chiar de-ar fi în totul să nu le dau crezare, dacă-i bărbatul sincer, eu gata sunt oricând să-i acord favoarea de-a-l crede pe cuvânt. Vă cer același lucru și pentru a răspunde iubirii voastre aprinse, nimic nu voi ascunde. Vă rog deci să mă credeți și lucrul e firesc. Voi mă iubiți pe mine, dar eu nu vă iubesc. O, cât sunteți de crudă și ce cuvinte grele! Aceasta e răsplata atențiilor mele? Noi lucrului spunem precum ni se năzare. Ce-i spinul pentru mine, e pentru voi o floare. Și ce numiți iubire, credință sau plăceri, eu le numesc prigoană, supliciu și dureri. Susține fiecare credința-i cu tărie. Voi credeți în iubirea ce-mi purtați, dar mie i-am pare ucigașă. Voi credeți că-i de preț un lucru ce-mi inspiră doar ură și dispreț. Disprețul vi-l stârnește deci sfânta mea iubire ce-mi fuse hărăzită de cer drept mântuire. Da, cerul când venisem pe lume în prima zi, o inimă îmi dete doar pentru a vă iubi.
și fără a vă cunoaște, vă cuprindeam în suflet de când zvâgnise în pieptul întâiul meu răsuflet. Iar când privirii voastre mă dăruiam cândva, vă înapoiam comoara ce vă aparținea și care sus în ceruri vă fuse hărăzită. Mai bine ar fi fost alta de cer îmbogățită. Să mă iubiți vi soarta, a mea să vă detest, să ne supunem ambii destinului celest. Căci nu există în lume un zbucium mai cumplit decât să-ți dai iubirea, dar fără a fi iubit. Cât îmi cunoașteți, Doamnă, durerea atât de bine, îmi refuzaveți mila ce doar mi se cuvine? Mi-e milă, dimpotrivă, și cu atât mai mult cu cât suspinul vostru degeaba l-ascult. Un tată mă susține și deci al meu amor la dânsul va recurge spre acel ajutor. Nu-i calea cea mai dreaptă ce duce până la mine. Cu aceasta mai degrabă vă faceți de rușine. Sper totuși ca înainte de al soarelui apus să văd că un părinte voința și-a impus. Iar eu nu trăiesc speranța să văd în seara asta un amorez ce iarăși îl va lovi năpasta. Asprimea voastră, Doamnă, e fără de sfârșit. Vă rog, vorbiți cu tata, căci eu m-am plictisit. Purtarea voastră rece, cum văd, e regretată. Dar vreți să vă îndemne voința unui tată. Mă duc la el acum, dar jur pe cea mai bun că doar poruncii voastre eu vreau să mă supun. N-aveți decât să mergeți spre această țintă vană. Ei, ce zici, scumpă doamnă? Cum mă vede, îndată-o ea la goană. Să-mi lase mie locul, n-a pregetat de fel. Nu-i doar a lui rușinea, chiar regii fac astfel. De-i drept, tot ce se spune de-a voastră vitejie, și-am auzit atâtea, nu-i simplă vorbărie. Puteți să o credeți. Iată dovada. De doriți să vă alegeți țara în care să domniți. De brațul meu, imperii sunt gata să asculte. O jur pe brațul însuși. Și asta spune multe. Nu risipiți avântul acesta vitejesc. Doar pe iubirea voastră aș vrea eu să domnesc. O singură dorință acum spre voi mă mână. Pe voastre sentimente aș vrea să fiu stăpână. Ca să vedeți că ele cu totul vă aparțin, că în stăpânirea voastră sunt ele pe deplin. Las orice pornire de cuceriri deoparte. Las regilor coroana pe capul lor s-o poarte. Am să aleg din trânsii un slujitor sau doi ce în genunchi să ducă solie către voi. Alai de felul acesta ar face pismuită o viață atât de plină și atât de fericită. Mesajul ce-mi trimite al vostru suflet rar mi-l poate aduce dânsul. Nu vreau alte mesaje. Har Domnului, vii gândul așa cum vreau să fie. Mărirea vii povară, precum mi-e și mie. Odată cucerite, îmi bat de ele joc. Prințese cu duiumul sedusam, dar stăpână pe inima-mi, nici una nu-i demne să rămână. Doar în privința asta m-aș îndoi puțin, că din a mea pricină cu ele ați fost hain, că nu le-ați dat un suflet ce mie mă aparține. Desigur că Montania o știe foarte bine. De-a voastră nepăsare, prințesele au murit. Mă aflam la piramide când știrea mi-a sosit. Temându-se de voastre isprăvi vijelioase, Cairo într-un fluviu de lacrimi se înnecase. Voi tocmai pustiireți ținuturi și câmpii. Vreo 8 giganți sau 10 ucisați într-o zi. Ați năruit 3 lanțuri de munți și 8 castele. Orașe, sate, târguri au dispărut și ele. Lângă Damasc, înfrântați oșteni sute de mii. Ce bine știi tu locuri și timpuri să reții. Eu le uitasem. Fapte de așa frumoasă glorie, cum pot să vi se șteargă cu totul din memorie? Prea plină e de lauri ce-n lupte am cules, ca să o încarc cu fapte ce nu au interes. Stăpâne! Da, vorbește. Un sol afară așteaptă. De unde e? Regina Islandei îl îndreaptă spre voi. O, ceruri sfinte, ce mare e al meu chin! Să-mi dați mai multă tihnă și farmec mai puțin și faceți ca îndelungul dispreț să o lămurească. Zadarnic mă imploră, nu-i cedeți de fel
și orice ar promite speranța amăgitoare, îi voi trimite moartea cu ultima scrisoare. Vă bucurați, stăpână, și pentru un scurt moment primiți asta de vorbă cu scumpul confident ce viața mea cunoaște și poate să vă arate pe cine cuceritați pentru eternitate. Nu stați prea multă vreme, curând vă înapoiați. Așa voi ști cât face amorul ce-mi purtați. Da. Ca să-i cunoști meteacna, socot că este locul. Acest copil de casă i-a cis pe a-i face jocul și a vestit într-una pe mândrul matamor că vine un sol, un consul sau un ambasador. Mai mult decât ar crede, povestea e oportună. Mă scapă de un zănatec și iată-ne împreună. Aceste scumpe vorbe aprind amorul meu. Vei folosi prilejul ce l-am dorit mereu. Să-mi spui că... Izabela mi-e nespus de dragă și sunt cu trup și suflet al ei o viață întreagă. Că... Lasă aste vorbe, la ce bun să le ascult. Le știu și cred în ele. Ce poți dori mai mult? Ai fost aici, respins am coroană și mărire. Ți-am alungat rivalul, deci vezi că-ți port iubire. Doar când amorul-i searbăt te îndeamnă să alinți cu vorbe inutile și vagi făgăduinți. Ni se întâlnesc doar ochii și iată fericirea. Ce pot să spună vorbe mai mult decât privire? O, Doamne, ce miracol că asprul meu destin îmi dăruie norocul unui amor deplin. Despre mea unui tată am fost gonit de acasă, sărac, fără prieteni. O soartă nemiloasă l-a îngânfat acesta, făcut să fiu lacheu, să-l măgulesc și toana să-i o îndur mereu. Această stare tristă ce viața-mi hărăzește nu pare să-ți displacă, nici nu te stingerește. Iar toată bogăția unui rival semeț te lasă totuși rece. Pe amorul meu pui preț. Ales am cum e bine. O dragoste curată de cel ce o atrage se simte doar legată. Când urmărești avere, în rang să faci un salt, iubirea-i mercantilă și scopul nu e înalt. Acest amestec josnic mânjește și apasă dorința zămislită de o inimă aleasă. Eu știu că altui gândul nătrit de tatăl meu și că se va opune să-mi fac norocul eu. Dar dragostea-mi prea-mi puse pe suflet stăpânire ca să-mi ascult părinții și nu a mea iubire. Puternic este tata, dar dragostea mai mult. El mi-a ales o cale, eu inima mea ascult. Deși mă simt nevrednic de gândurile tale. Oh, iată nedoritul, îi voi pleca din cale. Cât ești de ferice. Chiar eu năpăstuit. Iubita-mi te dorește, de mine a fugit. Prezența dumitale nu pare să-i displacă. Eu doar apar o clipă și ea de îndată pleacă. N-a bănuit pe semne că veți veni aici. Sătură să mă asculte, acum mă părăsim. Sătură să te asculte? Prea veselă ți-e firea și prea spirituală ți este convorbirea. Dar ce-i spusese șoare încât s-a plictisit? Mereu aceleași lucruri, ușor de închipuit. Tot ce stăpânul îndrugă, isprăvile-i faimoase și faptele de arme și cele amoroase. Ai vrea să-mi faci un bine? Pe dumneata, pe el, să fiu gelos vreodată nu aș putea de fel. Dar dacă nu-l poți face mai potolit, să fie, îndreaptă în altă parte absurda-i nebunie. Nu-i cazul să vă temeți. Asta de născociri vorbesc mereu de moarte, mereu de pustiiri, bătăi, zdrobiri, înfrângeri. Vrea lumea să distrugă. Cum văd, ești om de lume și totuși doar o slugă. Nu cred că fără ținte servește un îngânfat ce-i mai nebun ca însuși discursul-i deslănat. Oricum ar fi, spre dânsa când pașii se îndreaptă, o simt mereu cu mine mai crudă, mai nedreaptă. Ori îl servești pe altul, ori ești așa semeț încât nu trești în suflet un vis prea îndrăzneț. Eu te socot capabil de multă dibăcie. Deci, matamor aiurea să-și cate o soție, sau dacă nu renunță la legătura sa, să-i fie altul solul, nu însă dumneata. Eu știu că până la urmă voința unui tată ce mă cunoaște bine, puterea își arată, ci slobozește-mi gândul de griji atât de mici. Iar de ți-e dragă viața, să nu mai calci pe aici. De te mai prind vreodată că mi-ai ieșit în cale, știu ce să fac cu oameni de teapa dumitale. Pot oare morul vostru să-l tulbur oarecum? Dacă mai spui o vorbă, te învăț eu minte acum.
Am terminat, hai, du-te! O mică supărare nu îndreptățește asemenea cuvinte jignitoare, căci dacă n-a vrut cerul ca să mă nască prinț, mi-a dăruit curajul și al onoarei simț. Eu știu să dau de cazul răsplată după plată. Ce spui? E amenințare? Din contră, plec îndată. Din astfel de purtare nimic n-ați folosit, dar pentru a face zarvă nu-i locul potrivit. Iată pe Izabela însoțită de alt său tată. Fiica mea, crezi că oftări și lacrimi pot inima să-mi sfarme? Pentru a-mi zdrobi voința, sunt slabe aceste arme. Deși e al meu suflet mâhnit de atâta chin, de mine el ascultă și nu de-al tău suspin. Eu știu cu mult mai bine ce-ți trebuiește ție. Disprețuiești pe adraste, fiindcă îmi place mie. Ce-i lipsește oare? Curaj, blazon, avere? Nu este un om de spirit? Displace la vedere? Prea bun e pentru tine. Tată, eu știu că e om perfect, că cinstea ce mi-o face se cade să o respect. Dar totuși să mă îngădui de nu-i cu supărare doar câteva cuvinte să spun în apărare. Eu simt imboldul tainic ce nu-l pot denumi de a-l stima pe adraste, dar nu și de a-l iubi. Și nu ne dau putința un tată să ascultăm când pentru noi alege un soț ce-l detestăm. Iar dacă nu ții seama de aceste tainici legi, nu vei putea o viață de alta să o legi. Călcând a providenției o rânduiri fatale, aduci injurii grele înțelepciunii sale. Obraznică, asemenea povești îmi spui tu mie? Ce dascăl te învățară așa filozofie? Vei fi știind tu multe, dar orice cât ai ști, să-mi desfășor puterea, tu nu mă vei opri. De te îndeamnă cerul la ură, Izabela, tot cerul te îndeamnă spre capitanul acela? De acest pretins războinic vrei viața să ți-o legi? El ți-a impus puterea ca omeniri întregi? Crezi că zăludul ăsta e o cinste pentru mine? Cu fata dumitale te poți purta mai bine. Atunci ce te îndeamnă să nu mă asculți deloc? E fericirea toată și liniștea-mă în joc. Tu zici că e fericită această căsnicie. Un iad ar fi, te asigur, de mi-ai impune mie. Sunt fete mai frumoase ca tine ce-ar dori un iad de felul acesta de li s-ar oferi. La urma urmii, asta e. Te vei pleca și gata. La altă încercare, te rog, supuneți fata. Când zic voiesc, ajunge și nu aștept răspuns. Și du-te. Am credință că am discutat de ajuns. Au tinerii de astăzi o stranie manie. A bunii crește reguli le par o tiranie. Și fără de putere e dreptul cel mai sfânt când dă peste un orgol atât de neînfrânt. Zi sexul slab și pace. Porni să contrazică. La noastră stăpânire nu rabdă nici de frică. În dragoste-i mână doar toanele. Atât. Și nu se închisește de tot ce-am hotărât să-ți scoți din cap, tu oarbă copilă fără minte, că răzvrătirea stoantă va învinge al tău părinte. Dar ce nebunul acesta iar mă va plictisi? Prin forță sau tertipuri am să-l gonesc. Lindor, nu-ți face milă mult zbuciumata în viață. Vizirul încă o dată de mine se agață. Și Hantetar de altfel mă cheamă într-ajutor. Narsinga și Calcuta de asemenea mă vor. De accept ar fi nevoie de 4 inși ca mine. Lăsați-i să se bată, eu cred că e mai bine. Păcat de pumnii voștri biruitori și grei să sprijine pe unul îngelozind alți 3. Că bine zici, ajunge cu a mea mărinimie. Doar dragostea îmi place când iscă gelozie. Vai, domnule Geronte, dar nu v-am observat. Erați atât de aproape și nu v-am salutat. Dar ce priviri sunt astea? Citesc durerea în ele. Și unde vis dușmanii? Să-i tai în bucățele. Să-l proslăvim pe Domnul, dușmani nu am de fel. Eu i-am supus cu brațul să-l proslăviți pe el. Nu fuse cunoscută această fericire. De când se știe în lume că eu vă port iubire, murit au toți de frică. Sau nu îndrăsnesc nimic.
Prin alte părți mai bine te arată așa, voinic. Dar cum tânjește brațul cel vașnic ca un tunet în lume când voiește a luptelor răsunet? Și cum rămâne faima cu care te mândrești de vrei doar în orașe pe străzi să hoinărești? Se spune că te lauzi, că falță ți este slava, că doar îți târâi spada și asta ți este sprava. Afurisită soartă, e foarte adevărat, dar cum să plec de aici când sunt întemnițat? Privirea Izabelii cu vraja ei mă oprește să merg din nou la luptă și inima îmi răpește. De este Izabela ce te reține aici? Te pregătește în grabă, în voie poți porni, să nu ai nicio grijă, ea nu o să-ți aparțină. La naiba, ce tot spuneți? Eu vreau să o fac regină. Nu-mi arde întotdeauna să fac atâta haz de biata mirozie a unui fals viteaz. Prostia se suportă că nu e repetată. Pe scurt, alegeți altă regină adorată. De te mai prind vreodată, îți jur pe zeii sfinți. Ca să-mi vorbească astfel și-o fie și din minți. Ființă neferice, când al meu nume zboară prin lume, fug sultanii și dracii se înfioară. O clipă mi-ar ajunge ca să te nimicesc. Eu am valeți acasă și când le poruncesc, deși ei nu bravează, sunt oricând în stare cu pumnul să răspundă la toanta-ți îngânfare. Clindor, să-i spui tot ce făcut am din est și până în vest. Da. Te-ar prinde mult mai bine, de-ai vrea să fii modest. Eu nu sunt dintre aceia ce te urăsc, dar poate mi-e sângele cam iute și slugi am devotate. Respect de-a mea iubită, tu scrupul fără leac, tiran al spatii mele, ce mă silești să fac? Deci am avut în față nu dușmani, ci un tată, ca fără să te supăr să-l fi zdrobit pe dată. Bătrână arătare, tu drac împielițat, ai iadului tălpoaie, cu chipul-ți blestemat, cu te să mă ameninți, să alungi un om ca mine, cu care regii lumii vor să se aibă bine? În lipsa lui de acasă puteți, oricând poftiți, râzându-vă de dânsul iubitei să-i vorbiți. Valeții ăștia le știu obrăznicia. Spada voastră în mână, le potoliți mânie. Scânteile ce aruncă din deacă de o scot dau fug la întreg acasă. Vezi bine că nu pot. S-ar mistui pe dată și țigle și burlane, ar arde bârne, scânduri, pervazuri și olane, și pietrele de boltă, și grini și ușori, traverse și proptele, grilajuri, căpriori și uși, zăvoare, broaște, filiere și vopsele, peroane, săli și poduri și tot ce e în ele, și sticla, plumbul, fierul, ca niște lumânări, și pivnițe, și puțuri, și curți, terase, scări. Ce jalnice priveliști ar provoca pojarul și-ar stinge apoi iubitii din inimă tot jarul. Vorbește tu, că nu ești ca mine un viteaz și ai pedepsi mai dulce pe cei fără obraz. E greu. Te las căci ușa se va deschide îndată și va sări la mine a slugărimii gloată. Peste poltronii lumii e rege acest fricos. O umbră sau o frunză îl face sperios. Un biet bătrân îl insultă, o fată îl gonește, e frică de bătaie și fuge iepurește. Dar ce-mi văd ochii oară? Frumoasa Izabela în față mi se apară. Clindor! Izabela! Clindor! Clindor! Nu-i nimeni doar. De să îndrăznesc. Tot trupul mi-l simt că se înfioară. Iar îi aud. S-o șterg. Nu. Vântul a voit să înaintez. De bezna noptării să profit. Te împotrivești, bătrâne, dar eu mi-aștept regina. Mă încurcă doar slugoii aceștia. Bată-i vina. De 20 de veacuri n-am tremurat atât.
Prea mare e riscul. Dacă mă prind, m-au omorât. Accept să mor în luptă, dar nu cu această clică, să-mi întinez eu spada pe oameni de nimica. Ce groasnice primejdii te pasc când ești viteaz. Dar bine că sunt sprinten la fugă în orice caz. Și dacă fug, degeaba spre mine îi se îndreaptă. Piciorul, ca și spada, e un fel de luptă dreaptă. Vin încoace. Pierdut sunt. Voi muri. Am înghețat cu totul și n-am să pot fugi. O soartă nemiloasă, curajul cu mii mături. Dar ce văd? E regina cu omul meu alături. Clindor, nu merge treaba cu prea iubitul tată. N-a fost atât de aspru cu mine niciodată. Nu poate să te vadă și nici pe Matamor. E drept că și Adraste e acum bănuitor. De aceea ne întâlnirăm aici, în grădină. Vreun nechemat la mine s-ar fi putut să vină. Mi se dezgheață trupul. Dar să auzim ce spun. Cum proslăvește dânsul amorul meu nebun. Mai bine ca oriunde vom sta de vorba aici. Și sunt destule locuri pe unde poți ieși. De asemenea, pentru mine lăsai deschis o poartă. Ți-i mult prea mare grija de neînsemnat am soartă. Nu poate fi prea mare când îmi păzesc un bun ce mai presus de toate în viața mea îl pun. Un bun ce prețuiește mai mult ca lumea întreagă. De dragul lui, în fine, lumina mi este dragă. Adraste în van prin tata încearcă a mă răpi, căci doar a ta iubire mă poate cuceri. Morala lor absurdă de-ai ști cât mă irită, dar pentru tine îmi place să fiu chiar chinuit. Și lovituri mai crunte eu cred că aș suporta când le îndur pe toate pentru iubirea ta. Mă copleșești, iubito, și inima mi-o nărui, căci nu pot decât viața la rândul meu să-ți dărui. Doar sângele îmi rămâne pe acest meleag străin și ție, Izabela, cu drag eu ți-l închin. Dar dacă viața însăși îmi va surâ deodată și am să pot ajunge în țara îndepărtată, atunci îți vei da seama că n-ai ales prea rău. Un om ce prețuiește cât și rivalul său. Deși ce-ai spus mă încântă, o teamă pieptul îmi strânge, că un rival și un tată vor ști a te constrânge. Fii liniștit, căci tata nu-mi poate porunci, precum nu poate Adraste nici când mă cuceri. Eu nu-ți voi spune acum ce hotărâri mă mână, dar află că în toate pe mine sunt stăpână, încât ale lor planuri sunt doar proiecte în vânt. Nu pot tăcea. E vremea să mă arăt cum sunt. Vai! Cine ne ascultă? E doar capitanul, să nu îți fie teamă, îi potolesc aleanul. Fedare! Mărșărie sub Matamor! Valeții, taci! Ei, ce? Cu toți asupra noastră acum s-or năpusti. Ia vin, Clindor. Păcatul tu ți-l cunoști prea bine. Tu îi vorbeai iubitii de tine, nu de mine. E drept, spre fericire eu am răvnit ades. Din 3 sau 4 feluri de moarte ai de ales. Te pot preface în țândări cu pumnul într-o clipită, să te izbesc odată, pământul să te înghită. De vreau cu dosul palmii în 10 te despic, sau te azvârl în ceruri ca pe un biet pitic, să te prefac un fulger în scrum și neființă. Alege și-ți exprimă o ultimă dorință. Și eu vă dau să alegeți. Să aleg? N-am priceput. Ori să fugiți de grabă, ori să ieșiți bătut. Mă amenință sluga, priviți neobrăzare. În loc să îngenunche, să-mi ceară îndurare, le face semn. Slugoia cum vor năvăli. De-aș vrea, în fundul mării, pe loc te-aș prăvăli. Eu n-am săcat departe un cimitir prea mare. Vă voi zvârli pe dată în gârlă, nu în mare. V-ați înțeles cu toții, Treceți acum chitic. Ucis am 10 oameni azi noapte ca nimic. Încă un cuvânt și cifra cu unul va mai crește. Ei, drace, vezi, banditul pe urma mea pășește. De firea-mi curajoasă, cum văd s-a molipsit. De s-ar purta mai bine, ar fi de preamărit. Am multă bunătate
Și-ar fi păcat, știi bine, de-ar pierde omenirea un om viteaz ca tine. Să-mi ceri acum iertare și să-mi făgăduiești ființa ce mi-e dragă să nu mai pângărești. Mi-ai cunoscut curajul să-mi prețuiești clemența. Te vă trezești amorul în suflet vehemența, să tragem spada în cinstea frumoasei ce îndrăgim. Oh, la naiba, mă încântă curajul tău sublim. Hai, du-te cu cerește, că nu-ți mai stau în cale. Asta va fi răsplata serviciilor tale. Să te mai plângi acum că nu sunt generos. De-un dar atât de nobil, mi sufletul voios. Oh, slavă vouă ceruși, că pot vedea aici cum, fără să vă bateți, v-ați regăsit amici. Uitați, domniță, cinstea ce v-am făcut odată de a vă promite rangul de soață încoronată. Motive anumite proiectul mi-au schimbat, dar v-am ales eu însumi în loc un alt bărbat. E un viteaz războinic și dânsul. Fiți pe pace, dar a luptat sub mine. Dacă o doriți, îmi place. Iubirea noastră însă rămână un secret. Vă ocrotesc din umbră. Eu știu să fiu discret. Uzați în clipe grele de marele meu nume. De-l veți rosti, de frică va tremura o lume. Și fiți uniți sub semnul unei comune legi. Îi voi păstra credință de-a lungul vieții întregi. Aș vrea cu jurământul să meargă mai departe. Pentru aceste vorbe vei fi lovit de moarte, Mișelule! Draste! Te crezi puternic, câine cu haita după tine! Te nimicesc ca draste, oricât te ascunzi de bine! Curajul s-a dus tocmai acum, dar ușa e deschisă și am să-mi văd de drum. Chemați în grabul medic. Adraste-i răpus, iar asasinul lanțuri pe loc să fie pus. Sunteți prea mulți! Izabela, Clindor te părăsește, mănărui în abisul ce soarta îmi hărăzește. S-a isprăvit. Voi trupul luați-l binișor, iar voi la închisoare băgați pe trădător. Oh, vai, îmi pierd copilul. Cum vă ieșiți din fire? Cu farmecele voastre scăpați-l de pe ire. De veți avea răbdare, chiar fără ajutor, îl veți vedea ferice în viață și în amor. Se apropie deci ziua. O strâmbă judecată își va impune mâine puterea neîndurată. Călăului său însuși jertfii dau pe Clindor. Ei nu vor pedepsire. Să se răzbune vor. Oh, cruntă nedreptate. Sentința de nu iartă-i ca să împace ura ce tatăl meu năpoartă. Să facă vrerea țării și a celui ce-a murit. Să-mi dau tribut durerea unui destin cumplit. Cum lupți cu toți dușmanii și ce-au pus ei la cale, având doar slabul sprijin al inocenței tale. Clindor, tu, singuratic, devină-te de sleg. E o crimă că-ți sunt drag, că ești un om întreg. Da, sufletul tău mare, iubirea ta cinstită m-au cucerit, dar adus-au la crima săvârșită. De-ar fi să mori, zadarnic ei cruță viața mea, de-mi pierd cumva iubitul și eu să mor aș vrea. O sânda ce te așteaptă și mie îmi revine, de ți-am adus eu moartea, vreau să o împart cu tine. Oh, tată fără suflet, cu ciuda-ți neîmpăcată, vedea vei cum triumfă iubirea mea curată. De mor și ura-ți oarbă în moarte s-ar schimba cu alesul meu,
voi râde atunci de jalea ta. Și dacă n-ai să suferi, jelind pe un mormânt, cu umbra mea eu zilnic voi ști să te înspăimânt, să-ți urmăresc toți pașii prin groaznice tenebre, să-ți înspăimânt privirea cu închipuiri funebre, să-ți torn apoi în suflet al spaimii crunt blestem, să-ți zvârl cruzimea în față, la mine să te chem și să te înjește în viață ca sub o grea osândă, încât să ți se pară că soarta mea e mai blândă. Toți dorm și voi aici, dar e de neiertat. Vă jur că tatăl vostru a fost îngrijorat. Când nu-i speranță, Liza, de ce m-aș teme oare? Să plâng aici în voi, resimt o ușurare. Aici, ultima dată, iubitul mi-l văzui. Aici mai răsună ecoul vocii lui. Și iată că în suflet eu simt cum se încheagă imaginea ființei ce mi-e atât de dragă. O inimă vă așteaptă și demnă de iubire. Un om ce n-are seamăn. Clindor, chiar dânsul este. Cât vă iubesc, stăpână, vă arată această veste. Vorbește, Liza, spune-mi unde ar fi el de găsit. Făcui doar începutul. Veți face un bun sfârșit. Liza, sunteți gata să vă urmați iubitul? Iubitul fără de care eu mi-aș dori sfârșitul. De nu ești tu în stare să mi-l salvezi acum, l-aș însoți de voie pe al gheinei drum. În orice colț de lume cu dânsul m-aș ascunde. Amorul de vă îndeamnă să-l însoțiți oriunde, să-mi ascultați povestea și ajutor să-mi dați. Vă e la îndemână iubitul să-l salvați. E închisoare alături și... Așa se face? Ca al paznicului frate ce m-a văzut? Mă place. Și nu mi-ai spus nimica. Mi-a fost așa rușine că m-am ferit să credeți vreun lucru rău de mine. De când iubitul vostru se află arestat, mai multă ascultare băiatului i-am dat. Cu ochii și cu vorba lăsai să se înțeleagă că mi-este drag și dânsul, pe cât îi sunt de dragă. Deci pus am stăpânire pe întreaga lui ființă. El, fără să crâcnească, urmează a mea voință. I-am spus că mai fidelă ca mine alta nu-i, dar că nu sunt încântată de meseria lui. El îmi jura atunci că începe să-i displacă și lui, deși nu-i lesne de ea să se desfacă. Știți, ambii frați primit-o ale închisorii chei și nu le-ar da din mână niciunul dintre ei. Eu i-am răspuns pe dată că soarta lui cea bună nu i-a mai dat o clipă atât de oportună, că pentru îmbogățire și pentru a mă iubi, prilej cum e acesta cu greu se va ivi. Care în închisoare un nobil din Bretania, ascuns sub falsul nume de domnul de Montania, că trebuie să-l scape. De-l însoțim apoi, ne-ar da tot ce i-am cere, ne-ar scoate din nevoi. El stă la îndoială că-i frică de o cară. De dragoste îmi vorbește, dar eu mă supăr iară. Eu dau să plec, iar dânsul se face tot mai pic. Când el se scuză însă, nu vreau să știu nimic. Pe urmă, după aceea, mă întorc. Cu fața-i tristă îmi pare șovăielnic. L-atac. El mai rezistă. Iar azi îi spun: mi-e teamă că am întârziat. Poți face încă totul cât fratele-i plecat, dar o călătorie e scumpă, îmi răspunde. Ne trebuiesc atâtea. De unde bani? De unde? Boierul cred că n-are. Dar cum de n-ai știut ce să-i răspunzi? Îi dărui întregul meu avut, inele, perle, rochii și... Am mers chiar mai departe. I-am spus că vă iubește captivul nostru foarte și că-l iubiți de asemenea. Cu noi că veți fugi. Am izbutit cu asta pe loc al domolii. Era precum se vede un pic de gelozie privindu-l pe Montania. Credea că îmi place mie. Deci toată șovăiala de acolo a pornit. El la început crezuse că m-a părut iubit. Știind tot adevărul, el a plecat de îndată spunând să fiu pe pace, că treaba e terminată. Și m-a trimis încoace ca să vă spun acum, când mi-este noapte în taină, noi vom porni la drum. Mă face prea fericită. Din tot ce se petrece, eu mă aleg cu un mire care mă lasă rece. Dar mă jertfesc de dragul acestei mari iubiri. Dar nu de asta e vorba, că nu cer mulțumiri. Pe lângă pietre scumpe, atunci când veți fi gata, luați și niște galbeni fără să afle tata. Vă vând a sa comoară, chiar fără de profit. Am pus cu bine cheia de cum a adormit și vă predau. Hai, vino căci noaptea este mică. Veți merge fără mine. Îți este oare frică? Deloc, dar împreună mă tem să nu-l trezim,
Căci n-ar fi cu putință ca noi să nu vorbim. Glumești? Vreo neplăcere s-ar mai putea produce. Deci eu aștept aici pe cel ce ne conduce. Te întârzie pe stradă, va fi recunoscut. Viu să vă dau de veste de cum a apărut. Să bagi de seamă. Și acum, succes de plin. Aici? Acum noaptea? De ună zi. Cum o fi de ună zi? Asta e vreme să vă găsesc aici? E capitanul nostru, vestitul Matamor. De unde vine iară? Pe când urcam eu scara, văzui cum el coboară. De ună zi, când sfârșise amorul nebunesc, eu totuși de primejdii am vrut să vă feresc. Apoi? Se camiscase pe aici o învălmășeală. Voi v-ați retras din toată această zăpăceală, iar eu, ca să vă apăr, de aproape v-am urmat. Vitejii voastre un nobil țel i-ați dat. De atunci? Nevrând atâta mândrețe să se piardă, am stat în turnul casei și am făcut de gardă. Ce mai în sus și în jos? De teamă se închise în pod acest fricos. Fără a ieși. Da, fără. Frumos. Dar despre asta noi am vorbit de ajuns. Ați stat deci 4 zile acolo sus ascuns. Da. Hrana? Doar ambrozie, nectar. Nu-i lucru mare, cam greu e să te saturi cu astfel de mâncare. Ei, da? Și până la urmă, de ce ați coborât? Să vă redau iubitul ce-l doriți atât. Să-i prăbușesc celula și zidul de închisoare, să-i sparg în cioburi lanțul oricât ar fi de tare. Mai bine spuneți sincer că foamea ce-o simțiți v-a îndemnat o pâine de zor să cuceriți. Și asta, căci ambrozia e mâncare cam ușoară și mi-am simțit stomacul puțin bolnav spre seară. Nu-i hrană sățioasă și de nu ești chiar zeu, firește că regimul o să-l suporți cam greu. Din clipa înghițirii, tu simți cum te deprimă, îți strepezește dinții, stomacul ți-l comprimă. În fine, e o gustare ce nu v-a prea plăcut. Nu, eu totuși peste noapte mai coboram tăcut și la bucătărie improvizam o cină, unind umana hrană cu hrana cea divină. Deci, după toate astea, ați vrut să ne furați. Cum? După toate astea, acum mă mai certați? De îmi descarc mânia, vor tremura pereții. Fii bună, Liza, dragă, și cheamă-mi coava Leții. Doar proștii să-i aștepte. O să-l prinzi ușor. N-a spus chiar el că frica e iute de picior? Sosește acel cu care noi tot am pus la cale. El ne va da dovada de stoinicii sale. Ei bine, brav, prieten. Spre ce destin ne duci? Și ce mi-aduci tu, viața sau moartea mea aduci? Spre tine se îndreaptă speranța mea nebună. Gonița voastră temeri, va merge totul strună. Am pregătit și cai, putem pleca pe loc. De temniță și piedici curând ne-om bate joc. Ești pentru noi, amici, o forță salvatoare și nu cunosc răsplată ce-ar fi îndestulătoare. Te străduiește, Liza, ar face fericit. E singura răsplată la care am râvnit. El vrea cu asale planuri speranțe să ne dea. Dar cum deschide poarta cetății fără cheie? Lăsat am cai în paz la margine de oraș. La ei, ca să ajungem, cunosc eu un făgaș. E un zid ce se dărâmă, prin el un drum se face. Mă simt nerăbdătoare de parcă aș sta pe ace. Dar e târziu să mergem. Îndată vom pleca. Dar vin cu mine, Liza, să ne mai luăm ceva. Voi, amintiri frumoase a fostelor delicii, curând vă veți preface în crâncene suplicii. În ciuda spaimei morții și a groaznicei dureri, eu vă rechem în minte supreme mângâieri. Când aripile morții spre mine vor veni și fără îndurare sfârșitul îmi vor vesti, veniți și voi să-mi spun a voastră amintire că-mi fuse dăruită o mare fericire. Mult prea mărețe planuri eu am urzit în viață, iubirea-mi fu nebună, speranța îndrăzneață. A fost o crimă faptul că m-am îndrăgostit.
Prin moarte va să-mi fie păcatul ispășit. Ce mare mi norocul că viața mea fidelă în slujba ta sfârșește, frumoasă Izabela. Gândesc cu înfiorare la trista mea întâmplare și clipile de tihnă sunt doar o grea încercare. Cu ochii văd călăul ce moartea îmi pregătește, ființa mea se pierde și mintea îmi rătăcește. O, scumpă Izabela, tu ce mi-a prins iubirea, alungi și spaima morții, mi-aduci și liniștirea. De cum evoc surâsul divinei tale guri, se risipesc aceste diabolice făpturi. Oricât de aspră e soarta cea cum o voi cunoaște, să te gândești la mine și atunci voi renaște. Dar ce? În toiul nopții se umblă pe la porți? Amice, vii la mine? Ce știri cu tine porți? În alta judecată, în mare indulgență, luata hotărâre de a-vă acorda clemență. Clemență? Zei din ceruri! La noapte veți muri. Această indulgență ce-mi pot ei oferi? Nu prețuiți clemența așa cum se cuvine. Scutit de o moarte în public, scăpați și de rușine. Cum să-l glorific oare pe acel judecător ce în marea lui clemență m-a osândit să mor? Primiți solia morții cu toată bărbăția. Fă-ți, fără multă vorbă, amice, datorie. Afară așteaptă arcașii, e totul pregătit și de-i vedeți, desigur veți fi mai mulțumit. Izabela, Lindo, Liza, să mergem. Dar v-am cere să vă mai stăpâniți ardoarea până la nuntă. Ei? Ne-o făgăduiți? Alminter ne întoarcem. fără îngrijorare, cuvântul meu de cinste. Cuvântul meu de onoare. Cu așa făgăduială, chiar viața ne-o riscăm. Prea multă vreme pierdem, e timp să-i vadăm. Doi ani apoi s-au scurs. Urcat au trepte înalte în lungul lor parcurs. N-am să înșir pe unde umblatau împreună, nici zilele senine, nici cele cu furtună. Nu voi vorbi de arta prin care s-au înălțat. Să ne ajungă felul în care au evadat. Și mărginind povestea la cele necesare, am să-i arăt în toată nespusa lor splendoare. De o lună, ei se află la prințul Florilan. Prințesa mea se ascunde și văd că mă evită. Aceasta e desfătarea cândva făgăduită. Așa se răspătește amorul meu fidel. Cum? O stați și nu vă temeți, prințesa mea de fel. Vii soțul absent și doarme geloasa mea consoartă. Ești sigur de aceasta? Înverșunată soartă. Sunt trează. Tu, viclene, nu mai putut orbi, căci văd în miez de noapte la fel ca în plină zi. Cu gura ta trădat ai perfidul tău secret, îndrăgostit besmetic ce nu poți fi discret. Nu mi-ai jurat tu oare la alta să nu ții? Azi, unde ți amorul? Credința unde ții? Rivalii tăi din cale ți i-am înlăturat, în timp ce tu, ții minte, erai doar un soldat. Am părăsit și casa unui iubit părinte ca să îndur cu tine mizeria. Ții minte? Și brațele întins am atunci când m-ai răpit, căci la porunca tatei n-am vrut să mă mărit. Apoi tu știi prea bine ce griji, ce sărăcie am îndurat urmându-ți amara pribegie. Vai, cruntă mi-a fost soarta, când iată printr-un salt ai obținut deodată un rang atât de înalt. De crezi că fără mine ți-e viața fericită? Mă duc din nou în casa de unde am fost răpită. De ce îmi faci o vină din fuga ta cu mine? Ce poate face amorul o știi și tu prea bine. Să fii mereu cu mine, dorință el ți-a dat. Nu m-ai urmat pe mine, plăcerea ți-ai urmat. Eu m-am dus ca zestre doar spada neînvinsă. Tu ce mi-ai dat afară de o dragoste aprinsă? Pe când mă duse spada din ce în ce mai sus, iubirea-ți în pericol de mii de ori m-a pus. Regreți pe-al tău părinte cu mare bogăție.
să fii printre prințese, au nu-ți mai place ție. La urma urmei spune, ce te nemulțumește? Silitu te-am vreodată să mă asculți orbește? Am fost cu tine rece ori disprețuitor? Femeile-s ciudate, sucită-i mintea lor. Când soțul le adoră și în dragostea ei nebună, la felul lor năstrușnic ar vrea să se supună, când le oferă onorul și un trai de griji ferit, când orice capriciu le este îngăduit, dacă un pic știrbit ai credința conjugală, nu este în lume faptă la fel de criminală. Dar ți-am mai spus adesea, frumoasele-ți măriri nu-mi fură niciodată prilej de ispitiri. Eu te urmai pe tine când părăsi pe tata, dar când privești mărirea ce firea ta schimbata, nu te gândi la mine. Vezi cui o datorești. Prin Florilam știi bine, ești astăzi tot ce ești. Abia de te cunoaște și felul tău îi place. Din biet oștean deodată el capitan te face și prin această slujbă norocul ți-a înzecit. Ajungi prin ocrotirei de rege ocrotit. Oricui avea să-i frângă într-astfel cerbicia, iar tu drept mulțumire să-i spurgi vrei căsnicia? Dar pentru a ta pornire arată un temei, când el îți face un bine, să-l necinstești tu vrei. O, suflete, căci încă așa e altor nume și așa-ți va rămâne cât am să fiu pe lume. Crezi oare că respectul sau teama de a muri vor dobândi anume ce nu poți dobândi? Ingrat, sperjur, tu spunem, sau orice cum îți place, iubirii noastre însă injurie nu-i face. Când te silise Eros să-ți părăsești căminul, părintele și avutul ca să-mi urmezi destinul, tot Eros cu de-a dorința, vai, mi-a dat să te lipsesc pe tine de câte un oftat. Ci iartă-mi tu greșeala aceasta neînsemnată. Nu-ți fură nimeni locul de soața adorată. Iubirea ce nu are virtutea ca temei, chiar ea se nimicește prin slăbiciunea ei. Amorul ce ne leagă adânc se întemeiază, cu cinste se încunună, virtutea îl veghează. Prin dârza-i stăruință un nou avânt își ia și legătura-i ține cât ține viața mea. Deci, suflete, îmi iartă această rătăcire pe care mi-a trimis-o amorul în neștire și rabdă-mi nebunia de o clipă. Doar tu știi că dragostea ne leagă acum ca în prima zi. Oh, cum mă las de lesne în voia amăgirii. Văd deslușit trădarea, dar mă încred iubirii. Mă las din nou răpită de glasul-ți pătimaș, ba iert chiar fără de legea, iubindu-l pe făptaș. Iubite soț, mă scuze că sunt nestăpânită în marea mea mâniei, din inimă pornită. Și chiar consimt a crede că ce-ai făcut acum, iubirea conjugală nu o schimbă nici de cum. Dar nu uita spre cine ardoarea ta se îndreaptă, din pricina-i desigur primejdii mari te așteaptă. Ai grijă ca secretul să-ți fie nepătruns și pârător devine oricine a presupus că prin această pâră să înalță el mai sus. Iar Florilam, acum sau mai târziu aflava, ori singur, ori prin alții, ce demnă ți-i sprava. Și atunci, doar la gândul acesta mă înfior, va merge în mânia-i chiar până la omor. Atunci, încă o dată să-ți repet, mă lasă că pentru a mea iubire de viață nici nu-mi pasă. Prea mi-a pătruns în suflet și în mreje m-a cuprins ca să mă tem de moarte, de-ar fi să fiu surprins. În patima mea oarbă eu îndrăznesc a spune, în cumpănă chiar capul nu e prea mult al pune. Atunci mergi la moarte cu pofta ta nebună. Disprețuiește-ți viața cu plânsul dinpreună. Îmi voi cruța rușinea legată de-a ta soartă, de nu rămâi în viață, la rândul-mi voi fi moartă. Iar trupul meu, ce ție cu drag s-a dăruit, atunci nu se teme să fie pângărit. Trăiam pentru iubire, nu pentru acea rușine de a desfăta bărbatul ce-l înșela de tine. Adio, chiar acum, murind eu cea dintâi, îți iert fără de legea. Poți liber să rămâi. Oh, nu muri, iubito. Privește ce schimbare în sufletul mi-a duse virtutea ta cea mare. În ciuda crimei mele, tu încă mă iubești. Prin moartea ta o soartă nedemnă ocolești.
Pornirea mea neroadă căzute la pământ și a mea simțire în fine cu totul vindecată, din lanțuri rușinoase acum descătușată. Chiar dacă astăzi ochii cei mai frumoși din lume ar vrea să mă cuprindă în mreji fără de nume, mi-e inima ferită și nu mă tem de ei, căci ochii tăi, nu alții, îmi sunt stăpâni și zei. Dar cine vine încoace? Erast, un ofițer din garda lui Florilam. Păzește-te, stăpâne. Netrebnice, primește favorul ce iubita prin mine îți dăruiește. O, Doamne, îl ucide, nu-i dați un ajutor. Așa să moară pururi orice seducător. Călăilor, ce faceți? Doamnă, am dat o pildă dreaptă. O, nu mai plângeți, doamnă, căci fostați răzbunată. Adio. Jumătate din el doar ai ucis. În mine mai trăiește. Pe cel ce te-a trimis de vrei al satisface. Ia viața mea zdrobită. Durerea mă ucide, dar mi-e și mângâiere, căci ne unește iarăși. Oh, graiul cum îi piere. Vai, Doamne, moare, moare. Să alergăm de zor. Ajunge atâta vorbă, să cerem ajutor. De-a noastre vise, soarta își râde tâlhărește. Ne înalță, ne prăvale, cum roata-i se învârtește. Unei iubiri de tată, aceste vorbe scrunte pot fi doar mângâiere durerilor mărunte, ci mi-am văzut eu fiul răpus, asasinat, pierdută fericirea și visul spulberat. Nu te grăbi, așteaptă, nu-i totul terminat. Ce-i asta? Oare morții au bani de numărat? Cum vezi, aici niciunul nu-i dezinteresat. Clindore, iată-l! Doamne, ce mare mi-e surpriza! Îi văd și asasine, soția lui și Liza. Prin ce minunăție deodată împăcați stau la oaltă morții și vii adunați? E acum sfârșitul piesei cu crime și zăzanii. Actorii se adună ca să-și împartă banii. Pierd unii, alții omoară, un altul e mâhnit, dar viața lor pe scenă frățește i-a unit. În versuri se înfruntă și apoi cad fără teamă, rostind cuvinte grele de care nu țin seamă. Trădatul, trădătorul, cel viu și cel ucis se regăsesc prieteni de parcă a fost un vis. Clindor și cei din jurul au izbutit să scape de un tată și de un jude ce-i urmăreau de aproape. Zvârliți în sărăcie și fără de ajutor, ales-au meseria aceasta de actor. Deci fiul meu pe scenă? Da. Arta grea, frumoasă, fu pentru câteși 4 o primitoare casă, iar după închisoare tot ce-ai putut vedea, iubirea-i adulteră și o moarte atât de grea, sunt doar sfârșitul tragic al unei piese triste la care tot Parisul se duce să asiste și să admire arta în care din belșug ei se arată vrednici de un nobil meșteșug. Crezusem că murise, era doar amăgire, dar nu văd un prea mare prilej de mulțumire. Să fie acesta rangul atât de ridicat la care fericirea cea mare l-a purtat? Nu te mai plânge. Astăzi e mare cinste în teatru și se arată oricine al scenei idolatru. O artă odinioară hulită pe nedrept e îndrăgită astăzi de orice om deștept. Poporul se desfată, iar cei ce prin adâncă și rodnică gândire se străduiesc să aducă obștească mulțumire,
găsesc la un spectacol frumos ce-l pot vedea o desfătare demnă de o muncă atât de grea. Și mințile alese găsesc destul răgaz să scrie pentru scenă cu lacrimi ori cu haz. De vrei cumva să judeci un om după câștiguri, să știi că și în teatru venituri mari ți asigur. Deci, fiul dumitale cu meseria sa e mai bogat acum decât la dumneata. Te leapă de amice de acea prejudecată și nu-i mai plânge soarta atât de minunată. Nu am nicio părere de rău când pot vedea care o meserie ce o întrece pe a mea. La început, desigur, fu inima mișcată când am crezut în piesa ce o vedeam jucată, dar spusa dumitale mi-a înlăturat sfiala și mi-a golit tristețea odată cu greșeala. Bine a făcut băiatul. Vezi și dumneata. Firește, eu chiar mâine de aici voi pleca. Merg la Paris, Alcandre, iar pentru a ta știință primește-mă admirația și a mea recunoștință. E o mare bucurie să ajuți un om cinstit. Ai da o mulțumire, te face mulțumit. Adio. Mă pot duce. Ți-e inima împăcată. Un bine ca acesta greu și-ar găsi răsplată, dar n-am să pot vreodată uita în viitor mărinimoasa sfaptă, ilustre vrăjitor. Ați ascultat Jocul amăgirii de Pierre Corneille, adaptare radiofonică de Horia Oprescu, înregistrare realizată în anul 1959. Distribuția a fost următoarea: Alcandru, Ion Manolescu, artist al poporului; Geronte, Jules Cazaban, artist al poporului; Matamor, Marcel Angelescu, artist al poporului; Clindor, Radu Beligan, artist al poporului; Dorante, A. Pop Marțian, artist emerit; Pridamont, Mircea Constantinescu, artist emerit; Liza, Anca Verești; Adraste, Victor Rebenjuc; Eraste, Ion Pascu; Temnicerul, Emil Liptac; Regia muzicală, Paul Urmuzescu; Regia tehnică, inginer Tatiana Andreicic; Regia artistică, Elena Negreanu.